Da. Un fuselaj și cu un servou care intra usul în el. Și avea un elastic care îl venea aici pe fuselaj, îl băgai în cercul ăla, puneai servou. Auzi, du-te mă și tu lângă Adi. Stătea așa. Hei! Hei! N-a rămas că zboară frumos cu el? Doamne, ce om! Ești pe noi! Nu pe noi! Aaaa! Ai văzut? A decorat și a băgat strâmba. Ia uite-l mă! Așa era setată. Și a trecut direct la manevră de astea. Ia spune și să facă. Ai văzut Florin, pare ofet? Da, să nu faci așa, să nu vezi de la el. Și acum se uită la noi. Ce zice, mă? Acum se uită la noi, nu știu ce zice. Filmezi? Da. Și treceam elasticul ăla așa, și venea pe burtă, știi? Și pe urmă îl prindea chestia. Da, și era foarte tare sistemul. Săra elastic. Și ce aruncai cu elasticul ăla? Ce prindeai de elastic? Ai ceva sub el acolo, agățai ceva de el, de elasticul ăla. Puneam un parașutit. La un moment dat am pus și sticle din alea de jumătate de litru. Pe urmă nu mai știam ce s-a agățat de... Ăsta, am pus o sticlă. Mamă, cum a zburat avionul atunci. Am pus pe acest la telefonul să fie tratat. Da, și am pus. Pe Easystar. Și am pus sticla și decorația ăsta, ia mă, ia. Face, bă, pot să-l controlez! Zbura avionul așa. Că avea dita mai sticla aia să fuselage de așa. I-a dat drumul. Și eu, hai mă, că și eu aveam exact același sistem. Hai mă, eu pun o revistă. Tot așa, am aruncat, făcea avionul, era incontrolabil. Mamă, ce plăcea. Dar era super tare, venea câte unul cu un... Hai noroc. Sănătate. Venea câte unul cu un avion de ăsta mic, așa, de balsa. Toți eram pe el. Mamă, uite balsa! Uite, frate, ce mișto e, uite. Da, mă, nea ăla, nu mai știu cum îl cheamă. Domnul Duț. Așa. Super tare. Foc de la lui? Da. Dar și acum mai mergem în Politehnică. Cine mai merge? Da, mă, du-te, uite-te pe ăla, pe modelist.info.ro. Așa, și o să vezi acolo că Ștefan cu MV Pricop și cu Duța. Păi da, e aproape, că stau la institut. Păi da. I-a căzut o roată. Florine, hai să te văd. Aterizează-l tu, Florine. Pe spate sau nu pe spate? Nu, pune-l... A șirat ăsta unul la mult. Toată... Tot tipic. Bă, să-l pună în grâu? Ar fi mai bine în grâu totuși, a? Poți să-l pun așa? Rupi.
Că s-au mai văzut pe zi. Nu mergeam mai pe atât? Da?